Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit! Sunt Tatiana Maximciuc și urmăriți un nou episod din Oameni în prim plan, marca Portretica. Tema pe care mi-am propus să o abordăm astăzi este despre nutriție. Nutriția care este importantă, cu care trebuie să rezonăm zi de zi și care este o necesitate până la urmă. Așa că invitata mea de astăzi, Mihaela Rădeanu, medic nutriționist dietetician, ne va povesti câteva trucuri, câteva informații utile și poate aflăm câteva secrete ca să avem o alimentație sănătoasă. Bună ziua, Mihaela, bine ai venit și mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Bună ziua, bine te-am regăsit și mă bucur să fiu astăzi cu tine. Sunt atâtea întrebări pe care le am referitor la nutriție, pentru că vrei, nu vrei, este un subiect cu care ne confruntăm zi de zi și ca să facem și plăcut, să-l facem și plăcut, să-l facem și sănătos, să-l facem și echilibrat, e nevoie de multe cunoștințe, abilități și practică, cred. Cu siguranță, în practică, alimentația doar în practică poate fi cercetată. Te rog să ne spui, să începem cu începutul. Să ne spui, te rog, cum ai ajuns tu în acest domeniu al nutriției? A pornit totul din pasiune. Nu m-am gândit încă de la începutul formării mele profesionale, adică de la 20 de ani, că voi fi dietetician, nu medic. Statutul de dietetician nutriționist, deși suntem absolvenți ai facultății de medicină, nu are titlu de doctor, de medic. Okay. Și ca să încep cu începutul, în tinerețe îmi doream să lucrez în diplomație, să lucrez într-o ambasadă, într-un consulat. Te și văd profesând în... Mi-am dorit foarte mult să se întâmple asta. Ca drept urmare am făcut prima facultate la Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași pe relații economice internaționale. Mi-a plăcut foarte tare tot ce am învățat și în prima facultate, doar că era foarte greu aici în Iași să-ți găsești un job în domeniul diplomației. Și atunci m-am gândit că mi-ar fi util să încerc cumva o specializare în străinătate, să merg în afară să văd cum e mediul din afară, dacă venind cu concepțiile de acolo reușesc să mă integrez aici, eventual mă gândeam la momentul ăla și să mă mut în București, poate în felul ăsta să ajung. E posibil acolo alte perspective să fie din punct de vedere a diplomației. Exact. Corect. Doar că... Și unde ai făcut studiile în afară? La master a fost o bursă, am avut ocazia să am o bursă de studiu în Italia, în Florența. Acolo am cunoscut oameni noi, concepții noi, un alt mod de viață, diferit de ce se întâmpla în România. Și atunci... Ce-ai luat de acolo, ți le-ai și însușit ție? Erau chestii cu care ai rezonat mai mult de atunci? Da, exact. Am rezonat foarte mult cu modul lor de viață, cu stilul lor de viață, diferit, sănătos. Eram uimită cum oamenii pot trăi ca medie de vârstă peste 90 de ani cu toții și nu aveau afecțiuni, boli, nu erau... Mi-a plăcut foarte mult tot ce am văzut acolo ca și mod de viață. Cultura lor gastronomică e fascinantă, adică asta știe toată lumea. Deci nu se rezumă la paste și pizza, așa? Nu se rezumă la paste și pizza, dar și acele paste și pizza sunt într-un anumit fel, adică e un mod aparte de a trăi și de a avea un mod de viață sanogen. Și atunci am spus, putem și noi să facem asta. Noi ca și români nu suntem încă
adaptați la modul ăsta de viață un pic mai relaxat, ca să nu spun. Pentru că dacă am eliminat puțin din stres, am încercat să așezăm lucrurile altfel, din punct de vedere al priorităților în viața noastră, am putea și noi să ajungem la acea medie de vârstă de peste 90 de ani cu ușurință, pentru că ne permite, până la urmă, încă în România putem cumpăra alimente sănătoase, mai există acea zonă de bioreală pe care ne-o putem integra în viața noastră și putem să beneficiem de lucrurile astea. Ar trebui să ne organizăm puțin. La noi totul e de modul în care ne organizăm, ne disciplinăm, altfel spus. Adică dacă acolo vedeam un program de masă strict, adică nu exista că se face ora prânzului și toată lumea trebuie să se așeze la masă, pe când la noi mâncăm toți pe fugă, dacă mai apucăm să mâncăm, dacă nu, mâncăm seara când ajungem acasă și după aia ne întrebăm de ce, nu știu, am diverse afecțiuni gastrice, de ce toată lumea suferă de o gastrită, de un colon iritabil sau de diverse alte afecțiuni legate de zona de digestie. Nu mai spun de toate afecțiunile metabolice care vin odată cu creșterea în greutate, diabet, bolile cardiovasculare, care la noi, din păcate, sunt pe un loc fruntaș în ceea ce privește incidența. Dar și sistemul imunitar are treabă cu sistemul digestiv. Auzisem eu cândva ceva că celulele pentru sistemul imunitar sau toate tot ce este legat de sistemul imunitar este de fapt în intestinul subțire sau gros? Da, la nivel intestinal. Există axa intestin-creier, așa se și numește. Și practic chiar stomacul are un număr impresionant de nervi care lucrează împreună cu creierul la tot ce înseamnă construcția sistemului imunitar. Există o strânsă legătură. E și informația pe care ne transmite creierul, pe care o transmite sistemului digestiv, e foarte importantă. De aia se și spune că în toate programele de slăbit e foarte importantă partea psihică, să fim puternici, să fim motivați, să fim plini de ambiția de a reuși și, bineînțeles, să fim disciplinați. Eu mă întorc la partea de disciplină, pentru că e foarte importantă disciplina chiar și în fiecare zi la nivel nutrițional. Și e posibil că dacă ai o disciplină în alimentație, chiar dacă la un moment dat motivația scade, pentru că probabil, nu știu dacă la toți, dar la marea majoritate, odată ce începe un regim, motivația scade destul de repede și e posibil ca o disciplină să te ajute, chiar dacă nu mai ai motivația, dar să-ți dea acele, nu? Exact. E vorba de... Disciplina e de fapt factorul principal în tot ce înseamnă modul nostru de viață sănătos. Dacă nu suntem și puțin disciplinați, dar de fapt puțin mai mult, în opinia mea, nu o să reușim niciodată să integrăm un mod de viață sănătos cu adevărat. Și cred că asta e valabil nu doar în alimentație, în orice domeniu. În orice domeniu. Și personal, și profesional, și... Da, asta e prima regulă. Sunt 3 reguli principale cu care pornim în setarea unui mod de viață sănătos. Pentru că eu nu spun că eu nu cred nici într-o dietă minune și nici într-un regim care tot timpul fantastic, da, care sigur va da rezultate. Totul e relativ din punctul ăsta de vedere și sunt adepta programelor personalizate în funcție de fiecare pacient, în funcție de fiecare om, în funcție de fiecare personalitate. Pentru că e posibil o persoană care pare foarte entuziastă la început, sigur o să reușesc, nu, dați-mi orice e nevoie, eu pot să țin orice fel de regim. Deși e foarte entuziastă la început, pe parcurs
își pierde din entuziasm pentru că vede că nu reușește să-și mențină o disciplină. Motivația scade, așa cum spuneai, și atunci orice regim minune nu mai dă niciun fel de rezultat. De aceea eu cred că e important, e foarte important ca persoana care începe un nou mod de viață, încearcă să-și reseteze modul de viață și să reintegreze un mod sănătos. Pentru că la început cred că am avut cu toții un mod sănătos. Depinde, e adevărat că totul vine din familie și aici are un lucru important de menționat. Toate ghidurile de alimentație internaționale specifică modul în care familia se alimentează, mănâncă, are disciplină nutrițională. Ce cultură alimentară are în familie. Exact, cultura alimentară a familiei. Faptul că mâncăm cu toții la masă sau mâncăm dezordonat, copiii mănâncă fiecare în camera lui, și exact, și ce găsește dacă n-au apucat părinții să-i pregătească ceva de mâncare, mănâncă ce se întâmplă, părinții mănâncă la birou sau mănâncă seara când ajung acasă foarte obosiți, când vin de la lucru, mănâncă și cantități extrem de mari. La fel și copiii au diverse activități, foarte multe, alergăm între activități, nu mai apucăm să ne așezăm la masă. Dar uite că tot ai vorbit de familie și de copii. Zi-mi, te rog, la ce să fim atenți sau ce să includem, ce am putea să facem pentru un program alimentar sănătos, echilibrat, cu de toate, exact, cu de toate, că trebuie să fie. Atunci când avem și copiii, pentru că într-un fel poate chiar și îți gătești sau îți faci un regim alimentar atunci când ești un cuplu sau singur, da. Dar odată ce apar copii, automat se schimbă foarte multe. La ce să avem la ce să ne uităm, la ce să avem în vedere astfel încât să fie o cultură alimentară frumoasă, corectă Ce trebuie să facem în primul rând? Să creăm un echilibru caloric și nutritiv. Asta înseamnă de fapt o alimentație sănătoasă. Crearea unui echilibru caloric și nutritiv. Și cum facem asta? Un echilibru caloric înseamnă echilibru, energia de care copilul, organismul are nevoie ca să funcționeze bine pe tot parcursul zilei, să nu avem goluri de energie, să nu ne simțim epuizați, să nu ne simțim lipsiți de putere, ca să putem să avem entuziasm pe tot parcursul zilei, să facem tot ceea ce ne-am propus. Iar nutritiv, trebuie să creăm echilibru dintre proteine, glucide și lipide. Acești macronutrienți au un rol foarte important pentru organismul nostru. Fie că e vorba de copii, fie că e vorba de adulți, toți trebuie să-și creeze acest echilibru în fiecare zi. Și dacă la glucide, carbohidrați, trebuie să consumăm undeva 50% din meniul nostru trebuie să fie format din glucide, pentru că ele ne dau energia. Cea mai mare parte din energie de acolo vine. Bun, glucide, 50%. Câteva exemple. Asta voiam să spun, câteva glucide. Cerealele, dar cerealele de bună calitate, cerealele integrale. Da? E de preferat să consumăm cereale integrale, pentru că ele își păstrează și toți nutrienții. Da? Și ne bucurăm de toți nutrienții, pentru că voiam după macronutrienți, o să povestim de micronutrienți, adică vitaminele, mineralele pe care le aducem în organism. O întrebare referitor la cereale. Copiilor mei le plac fulgii de ovăz, dar eu îi fierb. Ei nu le place gustul ăla de crud, doar înmuiat cu lapte. Nici mie, recunosc. Chiar și ăștia mic, foarte, foarte fini, că am de unde iau foarte fini, dar tot măcar un pic într-un clocot este bine sau nu, dacă îi dăm într-un clocot? Este bine, important e că îi consumă pe acei fulgi de ovăz. Da. Dar se strică din fibre, din minerale? Sau... Orice procesare a unui aliment face ca el să-și mai piardă din conținutul de
inițial de nutrienți, dar nu se pierde în totalitate. Dacă e prin fierbere, e foarte bine și asta e varianta cea mai bună. Poți turna laptele fierbinte direct peste fulgi de ovăz și să încerci. Se simte gustul ăla de făină sau de... Dacă îi lași puțin mai mult, își pierde, pentru că practic sunt aceleași proprietăți. Dar nu e greșit, important e consumul. Important e să existe în alimentație. E foarte bun acest terci de ovăz pe care îl faci, combinat bineînțeles cu câteva fructe și dacă se poate câteva fructe care au și conținut mare de vitamina C, pentru că astfel aducem și niște antioxidanți importanți. Fructele de pădure sunt o minune și sunt un aliment funcțional pe care un aliment medicament pe care îl recomand să existe în alimentația nu doar a copiilor, ci și a adulților, a noastră în general, pentru că sunt foarte importanti. Da, exact, și foarte, foarte bine spus, super potenți. În afară de consumul de cereale, găsim glucide și în fructe, da? Și în legume. Există zaharuri în mai toate alimentele. E de preferat să evităm sau să consumăm mai rar, ca să nu spun să evităm în totalitate, ca să nu ne luăm toate plăcerile, pentru că nu spune, păi dacă nu mai consum, nu mai mănânc și o prăjitură și alimentele foarte procesate. Să încercăm dulciuri mai ușoare. Spre exemplu, putem încerca un iaurt cu fulgi și cu fructe. Sau un iaurt cu semințe de chia lăsat de seara puțin, semințele lăsate în iaurt, dimineață e așa ca o budincă de chia, ca să spunem. Punem niște fructe proaspete și nu știu, poate o linguriță de miere sau siropul de agave. Dacă pui suficiente fructe, nici nu mai trebuie și are și acea textură. Și dacă consumăm fructele în perioada în care ele sunt în sezon, ele au gustul original, sunt foarte dulci, sunt foarte bine, dulceacășoare, depinde fiecare cu gustul pe care și-l dorește. Pe lângă glucide, ca să ne întoarcem la echilibrul nostru nutritiv, să consumăm și proteine. Proteinele în cantități mai mici, undeva până la 20%. Dar e important să existe proteine, pentru că proteinele ne ajută să creștem masa musculară, să creăm o masă musculară puternică care să susțină organismul. Ce facem cu cei care sunt vegetariani? Că sunt și vegetariani. Proteine ei de unde pot să-și ia? Sunt proteine de origine animală și uneori sunt chiar mai bune decât proteinele de origine vegetală, mai bune decât cele de origine animală. Spre exemplu, o cană de fasole neagră are cam tot atâta proteină, poate chiar un pic mai mult decât 100 de grame de carne. Avem năut, leguminoasele în general au conținut mare de proteine și în cereale se mai găsește, avem cantități de proteină și sunt bune sunt soluții și pentru foarte bune și pentru cei care... Avem lactatele, avem ouăle care ar trebui consumate și ou e un și aliment. La ou. Uite, noi când eram mai mici, sau cel puțin când am mai crescut și acum din ce țin minte eu, era că nu mai mult de 2 ouă pe săptămână. E așa de... Ar trebui chiar așa de puțin, că știind că este un aliment foarte bun, foarte bogat, cu multe așa, tendința este să-i dai mai mult. Într-adevăr, nu în fiecare zi neapărat, dar 2 ouă pe săptămână, ei la o masă mănâncă 2 ouă. Cât de des ar fi bine să le dăm? Să nu trecem în partea cealaltă în care să devină dăunător. Da, nu devine dăunător dacă nu consumăm mai mult de 1, maxim 2 ouă zilnic, în opinia mea. Nu consider că ouul e un aliment dăunător. Poate fi consumat și în cantități mai mari de 2 ouă zilnic. Un adult, în funcție de înălțime, greutate, evident poate crește. Femeile consumă cantități mai mici. Deci este un mit treaba că trebuie 1, maxim 2 ouă pe săptămână. Nu. Era un alt mit,
Ouăle nu trebuie mâncate pentru că conțin foarte mult colesterol și va crește. Așa, da. Nu? E un mit. Oul crește colesterolul, dar crește colesterolul bun. Dacă e mâncat, evident, în cantități rezonabile. Acum, dacă noi o să mâncăm 4-5 ouă zilnic, atunci clar organismul va trebui să proceseze o cantitate mult mai mare de colesterol și o cantitate mult mai mare de grăsimi, pentru că e un aliment complex și gustos în același timp. Și aici mă duc la categoria grăsimi sau lipide. Ele sunt și ele foarte importante pentru organism, ne ajută și ele la aportul energetic zilnic, dar sunt responsabile cu gustul. Mâncarea n-ar avea gust fără un pic de grăsime, adică, dar trebuie să mergem pe grăsimile bune, da? Care și uleiul de măsline, uleiurile bune, uleiul de măsline, uleiul de semințe de struguri, uleiul de avocado, iar e foarte bun. Avocado e o grăsime vegetală de foarte bună calitate. Uleiurile din nuci, migdale, alune, toate categoriile de nuci. Uleiurile astea de care zici tu sunt în special bune pentru salate, pentru... Exact, în formă crudă de folosit. Da. Dar atunci când pui într-o mâncare gătită... La modul când încerci să călești sau să... Da. Chiar și într-o ciorbă, să zic, sau într-o mâncărică. E mai bun uleiul de măsline sau cel de floarea soarelui, de exemplu? Dacă nu le duci la punctul de ardere, așa, e de preferat să folosești tot acel ulei de măsline și eventual, eu spre exemplu când fac un sos pentru paste sau pentru altceva, prefer să pun un cup de unt, pentru că untul e o grăsime care are un punct de ardere mult mai înalt și atunci în momentul în care arzi o grăsime cu punctul de ardere mult mai înalt, atunci nu se transformă în grăsimi de trans, în grăsimile de proastă calitate, grăsimea care nu mai poate fi procesată în mod corect de organism, evident că se depune acolo unde nu ne dorim, la nivel visceral, ne înconjoară organele, se așează pe vasele sanguine și ajunge să creeze acele plăci de aterom care în final merg mai departe și creează ateroscleroza, boala care într-un final poate duce la un infarct, accident vascular. De asta e de preferat să setăm un mod de viață sănătos încă de timpuriu, că am pornit de la copii. Da. Și ce văd ei, aia vor face și pe mai departe. Dacă noi le arătăm doar modul ăsta de viață, mâncăm doar haotic, pe fugă, niciodată împreună, ne apucăm să ieșim la masă împreună, chiar dacă mergem, să zicem că mâncăm în oraș, chiar dacă avem niște plăceri vinovate pe care le încercăm, e bine să le încercăm, să le demonstrăm că, ok, dacă toată săptămâna lucrurile au stat în regulă, putem în weekend să ne facem o plăcere vinovată și să mâncăm un, burger. Dar eu aș prefera și acel burger să-l alegem într-o variantă mai sănătoasă. Eu cred că poate fi și un burger sănătos, pentru că poți să pui acolo exact ce ai nevoie pentru... Exact ce ai nevoie. Și pentru copii, dar și pentru noi, există un concept acum, 5 a day, îl numim noi, 5 porții de legume zilnic. Și să încercăm să le aducem sub diverse forme în alimentația noastră, dar cu precădere în alimentația copiilor. De fapt, acea dietă mediteraneană pe care am învățat-o eu de mult și care e o dietă prețioasă, pentru că au 4-5 porții de legume zilnic, pentru că mănâncă 2, maxim 3 porții de fructe zilnic, pentru că mănâncă cereale și cereale integrale, carbohidrați complexi, cum spunem noi, în fiecare zi, pentru că consumă grăsimile bune, cum e uleiul de măsline, da? Pentru că fructe de mare, probabil, iarăși mai des față de carne. Omega-3, ca să ajungem la un alt nutrient deosebit de important pe care trebuie să-l avem în alimentație.
Vitamina D, e adevărat, ei se bucură și de timp, de soare, de lactatele, sunt și ele importante. Există mituri legate de faptul că ar trebui să scoatem și lactatele din alimentație. E adevărat, tot ce e vegetal e mult mai bun, e hrană vie, evident, dar lactatele sunt importante, sunt o sursă foarte bună de calciu, da? De vitamina D și noi trebuie să le, dacă nu le avem, nu avem soare, nu ne bucurăm sau nu ieșim suficient. Da, de undeva trebuie să... Deci laptele aduce și vitamina D. Da. Și e important, calciu și implicit vitamina D, pentru că ele împreună reușesc să facă toate procesele necesare organismului ca să aibă un sistem scheletal, un sistem osos puternic. Tot în echilibrul ăsta aș mai vorbi puțin de micronutrienți, de vitamine și minerale. Sunt foarte importante. Dacă creăm echilibru dintre proteine, glucide, lipide, creăm și un echilibru în ceea ce privește partea de micronutrienți. Da? Vitaminele importante și mineralele importante pe care trebuie să le aducem în organism, dacă nu reușim să le aducem din alimentație, trecem la sunt suplimente. importante și suplimentele. Da. Se alimentează la fel, se absorb? Nu se absorb la fel. Dar trebuie să ne creăm primul echilibru, clar, ca să ajungem să avem necesarul zilnic de magneziu, necesarul zilnic de calciu, de vitamină D, pentru că fiecare element are rolul lui în organism și e important să din toate câte puțin. Zine măcar câteva, nu foarte multe, pentru că sunt convinsă că sunt multe, dar zine câteva superalimente care sunt la îndemână aici, la noi în România, sau mă rog, uite, chiar și avocado este un superaliment, dar se găsește, și nu este din România, dar se găsește prin supermarket aproape peste tot. Deci dă-ne câteva superalimente astfel încât să nu mâncăm tot supermarketul, să mâncăm câteva, dar să ne acoperim un necesar cât mai mare de acești micronutrienți de care noi avem nevoie. Există superalimente sau alimente funcționale sau alimente medicament. Așa. Cum spunea Hipocrate, lăsați alimentele să ne fie medicamente. Pentru că nimeni nu-și dorește să ajungă la farmacoterapie. Corect. Toată lumea își dorește să fie sănătoasă prin modul de viață pe care și-l... Și să nu trebuiască să mănânci chiar în fiecare zi 20 de feluri de fructe și legume ca să-ți acopere același... Organismul știe. Noi nu realizăm că organismul nostru știe singur cât și cum să-și ia. Singur își face depozite. De asta se și spune că atunci când vrei să slăbești, organismul știe singur că trebuie să, dacă tu nu-i dai alte alimente, el va căuta în depozite și va consuma din depozite și va arde de acolo grăsimile alea care le-ai acumulat în mod negativ, la nivel visceral. Da? Ne va ajuta foarte mult. Nu există că trebuie să mâncăm în fiecare zi un anumit aliment. Alimentația trebuie să fie variată, trebuie să fie diversificată, trebuie să ne facă plăcere să mâncăm. Mâncăm și cu ochii prima dată, adică în momentul în care îți așezi farfuria, trebuie să știi că farfuria, cumva există conceptul de farfurie sănătoasă și cum să ne împărțim alimentele în farfurie. Când ne așezăm farfuria, jumătate din ea trebuie să conțină legume și fructe, dar fructele așa, o bucățică mai mică din acea jumătate. Legumele sunt foarte importante. Legumele sunt deosebit de importante pentru un sistem imunitar puternic și pentru un organism sănătos. Apoi e foarte important să consumăm cereale. Dar din aceste legume, care sunt cele mai, să zicem, ca și elemente pe care le conțin? Unele au mai multe, altele mai puține, evident. De exemplu, habar n-am, morcovul probabil are mai mulți nutrienți decât un castravete. Și toate legumele sunt bune. Deci legumele, eu le iau ca atare. Toate legumele sunt bune. Nu există că facem exces, că am consumat prea multe legume. Important e
să consumăm legume și în fiecare zi altele eventual. Sunt foarte bune legumele verzi, dacă e să spun, nu știu, să dau cuiva un punct în plus, sunt foarte bune legumele verzi. Spanacul, spre exemplu, boccioi, tot felul de salate. Au cantități mari de fier și fierul e important pentru organism ca să nu dezvoltăm anemii. Anemia e greu de gestionat, dar cu o alimentație sănătoasă putem reveni fără farmacoterapie. Și nu luăm suplimente decât în momentul în care analizele noastre arată un deficit. Da? Nu e indicat să introducem un supliment în alimentație decât dacă avem un deficit. Și acel supliment eventual să fie recomandat de un medic care să știe de ce doză, cât de... Exact. Că iarăși mi se pare important și treaba asta. Exact. Orice supliment, medicament, e important să nu fie luat după ureche. Noi acum vorbim așa, la modul general, doar de omul sănătos. Și cum ar trebui noi, ca oameni sănătoși, să ne păstrăm sau să ne integrăm un mod de viață sănătos. Eventual omul care, să spunem că ia puțin în greutate și vrea să-și gestioneze greutatea și să revină la o greutate normală și la un mod de viață sanogen. În schimb, avem și categoria pacienților, oamenilor care au anumite afecțiuni. Și atunci lucrurile se schimbă. Deja nutriția devine mult mai complexă pentru omul cu anumite afecțiuni. Poate chiar afecțiuni cronice, boli cardiovasculare, afecțiuni metabolice, cum e diabetul, afecțiuni legate de tiroidă, hipertiroidism, hipotiroidism. Atunci, clar, tot trebuie personalizat cu mult mai multă rigoare și... Da, trebuie să fim mult mai atenți și există o medicație care poate intra în contradicție și cu alimentația. Dau un singur exemplu. Consumăm ceai desunătoare, dar luăm antidepresive în același timp. Antidepresivele, există o interacțiune cu ceaiul desunătoare, îi scade eficiența antidepresivelor. Și atunci, de asta spun, mai bine discutăm cu un specialist și îi spunem: eu am obiceiul de a consuma în fiecare seară ceai de sunătoare, ceai de mentă, ce consum eu, da? Iau ginkgo biloba de capul meu, iau ginseng, că am auzit eu că e bun. Toate pot contribui la creșterea sau scăderea eficienței unui tratament la pacientul care, pe lângă obezitate sau dorința de a scădea în greutate, mai are și anumite afecțiuni. Și de asta spun, sunt alimente minune, dar totul trebuie să fie într-un echilibru. Și cât mai diversificat. Sunt foarte importante condimentele, spre exemplu, care dau gust. Aromă. Da, dau gust, dau savoare. Și chiar dacă pui un praf de rozmarin, de exemplu, sau de busuioc, chiar și acel praf de condiment tot aduce un nutrient. Dar eu prefer și le recomand oamenilor să consume condimente decât să crească, spre exemplu, conținutul de sare. Pentru că revenim la pacientul care are anumite afecțiuni cardiovasculare, renale, în momentul în care el crește și conținutul de sare, toate alimentele au și ele un conținut de sodiu, sau cea mai mare parte dintre alimente au și un conținut de sodiu. Și e de preferat să-ți creezi, repet, acel echilibru. Mai bine pun mai puțină sare, folosesc condimentele în mâncare. Sunt condimente bune, cum e turmericul, un condiment minune din vremuri antice. Usturoiul e un medicament foarte bun, care e dovedit că ajută în scăderea tensiunii. Și antiviralul, eu știam de antiviral. Și antiviral, și antifungic, exact. E un aliment minune, un aliment medicament. Ghimbirul. Ceapa e similară cu usturoiul sau nu e similară cu usturoiul, dar e și ea un aliment la fel de bun și important în alimentație. Ghimbirul, da, e un alt aliment minune pe care îl folosim cu
cu succes și ca Ceaiul și cu vinuri condiment foarte și bun, da, e mai mult ca și condiment, mai puțin ca și aliment propriu-zis, dar e un aliment foarte bun. Revin la fructele de pădure, care conțin foarte mulți antioxidanți. Merele sunt un aliment foarte bun de consumat. Citricele sunt foarte bune de consumat, că la fel vin cu un aport important de vitamină C și ne ajută. Peștele e important de consumat. Aici are problema cu copiii care refuză să consume pește, dar prin joacă, prin... Fish fingers. De obicei când văd o formă din asta așa în care pot să o acceptă mult mai ușor. Da. Le dăm fish fingers? Le dăm sau fish le fingers facem mai rău dacă le dăm? Atâta timp cât nu le prăjim în ulei. Coapte în cuptor. Coapte în cuptor. Își păstrează mult mai mult din proprietăți și de preferat să fie un pește de calitate în acel fish fingers, pentru că există și variante mai puțin, să zic așa, de bună calitate. Care specii de pește ar fi mai recomandate? Sunt recomandate toate tipurile de pește, dar eu recomand peștele cu carne albă, e foarte bun. Deci de la, nu știu, cel mai simplu pe care îl putem găsi, păstrăvul, dorada, doradă, codul, pibanul de mare, iar e un pește alb cu o carne foarte bună și gustoasă, tot poate fi consumat. Și somonul, deși e controversat, e un pește bun care ar trebui consumat. Și tonul. Tonul e un pește complex, dar are un conținut mai mare de metale grele și atunci e de preferat să fie consumat într-un echilibru. Și eventual să fie în lanțul trofic cât mai jos. Da, și să consumăm și ce găsim aici la nivel local. Adică să încercăm să găsim în forme proaspete, nu să așteptăm să vină, nu știu, din Norvegia sau de unde? Exact, din import. Bun. Am înțeles treaba cu echilibru, cu diversificarea. Da, exact. E o cultură și cum spuneai și tu de la început, o disciplină. Acum, ce ai putea să ne spui nouă celora, aici mă incluzi pe mine, cărora nu ne place neapărat să gătim prea mult? Da. Ce rețete sau alimente pe care am putea să le folosim în stare fie crudă, fie să se gătească foarte ușor. Eu am început să mănânc și copiilor la fel le place foarte tare mixurile de salată sau salata verde cu rucola, cu așa, în care doar le speli o toci foarte mare sau nu mai toci, că e tocat sau nu mai toci, exact. Da. Și un piept de pui la grill și mâncarea este asigurată. Deja ai descoperit rețeta asta. Una dintre rețete magice și merge și la copiii mei. Da. Cei care nu au timp să gătească și toată lumea e în același poate mai sunt unii cărora le vine inspirația și dorința de a găti într-un fel anume. Da. Eu recomand și nu doar că recomand, mi-am însușit un mod de viață în care încerc să consum cât mai multe alimente vii, cum le spun eu, cât mai multe alimente pe care nu trebuie să le procesez foarte tare. Da? Cum sunt acele salate, cum sunt legumele, e foarte simplu. La fiecare masă trebuie să-ți asumi că trebuie să consumi legume. Și atunci începi cu legumele pe care le procesezi foarte puțin. O salată e foarte simplu de făcut, exact cum spui. O salată în care să incluzi ce-ți place și să-ți pui și o porție de proteină și să mai pui și, nu știu, îți poți pune semințe, da? Care sunt foarte bune și conțin și uleiuri bune, care conțin și nutrienții de care avem nevoie. Îți poți pune nuci, îți poți pune proteină, da, sau adaugi, în afară de carne, poți pune brânză, da, o brânză bună, îți poți pune tofu, dacă ești vegetarian, și tofu e un aliment complex care vine și cu un conținut mare de fibre și cu
conținut de proteină. Îți poți pune năut, îți poți pune linte, poți face o salată cu paste reci, da? Care iar e foarte ușor de făcut. Poți găti în loc de sandvișuri sau acele sandvișuri reinterpretate, da? Pe care le putem face din diverse lipi, wrap-uri, acei crackers din orez care îi găsești în supermarketuri acum la rând de bio. Da, și cu un conținut bun de semințe din cereale integrale, da? Pe care poți face acele, noi le spunem bruschete, ca să nu mai folosești pâinea, folosești acei crackers și cu conținut mare de fibre, cu cereale bune, pe care îți pui legume pe care le-ai tocat cu un pic de condimente, așa, cu un pic de, nu știu, dau un exemplu acum, bruscheta clasică cu usturoi sau o bruschetă, un crackers cu guacamole, cu acel avocado, în care mai integrăm și alte lucruri. Dacă le place copiilor, putem mai integra și alte lucruri. Acele lipii pe care le putem tăia și în care putem pune pui, brânză bună, legume de bună calitate, le putem da puțin la cuptor sau chiar la un toaster. Da? Ai pus în lipie tot ce știi că mănâncă copilul sau ce-ți place ție sau ce ai vrea tu să mănânci, spre exemplu, când ajungi la birou, pentru că mulți spun, nu am timp să-mi fac micul dejun. Ok, nu ai timp să-ți faci micul dejun, puneți într-o lipie, într-un wrap ceva, ce știi că îți place și pregătește-le repede, dă-l un pic la toaster, faci și pentru tine, faci și pentru copii la școală și mănânci când ajungi la birou. Nu e greșit nici să mănânci în momentul în care ajungi la birou. Adică dacă nu reușești să iei micul dejun, încă nu te-ai trezit, organismul nu se simte pregătit și mai consumă din rezerve, nu-i nimic rău, că lăsăm, se presupune că noi reușim să-i oferim în fiecare zi tot ce are nevoie. Dacă vrem să și slăbim, nu e nimic greșit dacă luăm micul dejun un pic mai târziu. Important e să-l luăm. Important e să nu lăsăm organismul înfometat toată ziua și să ajungem să mâncăm seara și să introducem în stomac 1 kilogram de alimente, pentru că avem capacitatea de a introduce foarte multe alimente la o singură masă, dar e greșit. Da, uite aici chiar vroiam să ajung și eu la acele mese pe zi. Îți spun cum este cazul meu. Eu dimineața când mă trezesc, eu nu mi-e foame. Când am oaspeți, da, într-adevăr mănânc dimineața pentru că am oaspeți sau așa. Dar eu de când sunt singură, nu mi este foame. Eu în afară de cafea, nu-mi vine, și e posibil să am sandwich care le-am făcut la copii, să-mi fi făcut și mie. Nu-mi vine foamea. Foamea mea îmi vine abia pe la 11 un pic, dar după 12 jumătate, atunci eu simt foamea, prima dată. După care și mănânc, binișor. Dar și aia este prima mea masă. În schimb, seara, pe la 6, 7, 8, cam așa, 6 nu, 7, 8. Atunci vine foamea aia nebună, îmi vine să rup frigiderul. Dar de la ora 12 până la ora 7 nu mai mănânci nimic? Nu, fructe mai mănânc, așa... Mai există câte o gustare. Gustărică, da. Nu e îngrijorător faptul că din momentul în care te-ai trezit nu-i dai imediat organismului să mănânce. Chiar recent am văzut un interviu în care un alt nutriționist menționa exact situația mea. În lucrul ăsta, că era tot o întrebare venită de la cineva care spunea: eu nu pot să mănânc dimineața, nu pot, adică dacă... Pot să mănânc, dar simt că e forțat, adică nu... Nu e nimic îngrijorător în faptul că nu poți să mănânci la prima oră. Ar fi îngrijorător dacă în momentul în care te-ai trezit deschizi frigiderul. Deja acolo e o adicție alimentară. Organismul trebuie să se dezmeticească, să se trezească, să vadă ce își dorește, să simtă ce își dorește și apoi să faci alegerile alimentare
pentru acel mic dejun târziu pe care îl ia. Și după aia, iarăși e problema cealaltă. Faptul că mănânc prima masă la 1 nu mă deranjează neapărat. Da. Dar, cum am spus, nu e aia cea mai importantă masă. Cel puțin, cum simt eu în corp, cea mai importantă masă e aia de la 7-8 seara. Avantajul este că nici nu mă culc mai foarte devreme. Mă culc după 12-1 și atunci poate, fiind distanța asta între ultima masă copioasă, e bine, într-un fel. Dar bine într-un fel. ce aș putea să fac să fie mai bine? Mă întorc la echilibru. Așa. Mă întorc la echilibru și la disciplină. În tot ce facem trebuie să existe starea de disciplină și echilibru. Nici culcatul târziu nu e un obicei sănătos pentru organism. Ca să existe o disciplină în general, lucrurile ar trebui să stea așa. Există o piramidă pe care unii nutriționiști nu o mai folosesc. Mie mi se pare totuși că rămâne de actualitate acea piramidă a alimentației sănătoase. La baza piramidei este mișcarea în fiecare zi, 30 de minute de mișcare, că mergem, că totuși ne mobilizăm și facem și un pic de mișcare în afară de mersul de acasă la locul de muncă și de la locul de muncă pe care îl facem acasă, tot în mașină. Pe care îl facem tot în mașină, dar eu presupun acum că îl facem pe jos. Dar acele 30 de minute de mișcare pe care ar trebui să le facem zilnic, relaxarea, somnul liniștit, acele 8 ore de somn în fiecare noapte ne ajută pentru echilibru pe tot parcursul zilei. Consumul de apă. Consumul de apă este foarte important, adică undeva la 30 de mililitri per kilogram corp. Da? De apă ar trebui să-i consumăm zilnic. Și apoi, peste toate aceste cărămizi ale piramidei, tot ce înseamnă zona de mișcare, relaxare, odihnă, apă, consumul de apă, da? Vine alimentația, programul de masă, de mese, programul nutrițional zilnic ar trebui împărțit cumva în echilibru 3 mese principale și 2 gustări. Eu așa văd un echilibru zilnic. În schimb, dacă nu reușim să creăm 3 mese principale și 2 gustări, încercăm să ne apropiem de această zonă. Organismul nu trebuie să primească cantități mari de alimente la o singură masă, așa cum spui, la ora 7 mănânc foarte mult. Pentru că e important ca el să-și ia din energie atunci când are nevoie. Și de asta e de preferat să-i dăm o masă, fie ea că e mai târziu, dar trebuie să-i dăm pentru că el după ce a consumat din energia cu care rămăsese puțin cu o seară înainte, începe să-ți ceară. Atunci vine senzația de foame, da? Posibil și de această cauză că eu mănânc târziu. Eu când mă trezesc și mănânc bine, a doua zi eu când mă trezesc, corpul încă este alimentat cu ultima masă și probabil mai de asta și prima foame este pe la 12-1. Da, nu e greșit, repet. Dar dacă după ce ai mâncat prima masă, la ora 11-12, ai mai avea măcar o gustare mai consistentă, nu o gustare de, nu știu, un iaurt cu cu siguranță 2 mai crackers am ceva. Sunt acele rondele de orez care sunt foarte bune pentru programul zilnic, ca să nu spunem dietă, dar în momentul în care îți dorești să scapi și de anumite kilograme în plus, ești atent și la caloriile. Mi-ar plăcea ca acele inele de orez sau de ovăz, sunt mai multe cereale puse acolo. Mi-ar plăcea ca punga sau ambalajul să fie mai mic, pentru că în cazul nostru, de fiecare dată cumpărăm câte sunt ele, mâncăm una, două, nu suntem foarte mari fani, nimeni, dar mâncăm câte una, două ca să fie și restul, odată ce sunt deschise, a doua, a treia zi nu mai poți să le mănânci, nu mai sunt crunchy. Nu mai sunt crunchy, orezul își pierde din... Ar fi bine să fie și câte mai puține. Acum, chiar zilele trecute am cumpărat, există la raionul de bio,
Sunt acei crackers de orez sau de fapt nu crackers, cele rondele de orez, sunt ambalate câte două. În acel pachet mai sunt ambalate și câte două. Și câte două. Cred că a mai fost feedback-ul ăsta dat și de alte persoane, alți Din păcate aduce un alt ambalaj în plus, dar decât să aruncăm din tot... Știi, probabil ce am pus. Da, exact. Elimin din risipa pe care o facem, că după ce l-am desfăcut nu mai e la fel de gustos. Așa este. Ar trebui între aceste două mese să mai existe măcar o masă mai consistentă, da? Care să fie undeva la 4-5 și poate fi cina la 8, 7-8, fără niciun fel de problemă, și să ne culcăm undeva la 11 maxim, da? Ca să ne creăm acel circuit de care avem nevoie ca să fim într-un... Cred că depinde și de ciclul interior al fiecăruia. Exact. Pentru că, avem de exemplu, și în facultate era mult mai ok seara. Eu noaptea învățam, ziua muream de somn, dar noaptea eram pus în priză, noaptea eram în formă. Da. La fel și după aia, abia când au apărut copiii, în perioada când erau ei, atunci regimul de somn s-a dus odată cu ei, s-a schimbat. Mă culcam odată cu ei și adormeam trup. Acum că ei au crescut, la fel sarcinile mele s-au mai împuținat referitor la ei, că nu mai trebuie să stau, să-i dădăcesc, să-i culc, să-i așa, și mi-am revenit înapoi la regimul meu, la fel mult mai nocturn. Se spune că mamele au superputeri și asta se întâmplă în perioadele în care trebuie să facem lucrurile astea și le facem cu succes pe toate. Dar și putem, pentru că avem superputeri. În schimb, cu timpul, evident, ne reconfigurăm și ne revenim la modul nostru de viață și trebuie să integrăm și noi un mod de viață sănătos. E adevărat, spuneam la început că dacă vrem să-i determinăm pe copii să aibă un mod de viață sănătos, o alimentație sănătoasă, noi trebuie să avem prima dată o alimentație sănătoasă. E foarte important să le dăm exemple bune copiilor, să le demonstrăm că putem să facem asta, să avem un mod de viață sănătos, să mâncăm sănătos, cu puțină organizare, disciplină, ne putem trezi și putem pregăti un sandwich reinterpretat sănătos, putem la 4-5 să facem o salată sănătoasă pe care să o mâncăm împreună cu ei, sau putem să facem nu știu, un grătar, ceva la cuptor alături de care să punem un orez brun care e de bună calitate, niște legume repede făcute, ori la cuptor, ori la aburi, ori trase în tigaie, dar nu foarte procesate. Apropo de trucuri și rețete simple, putem la fel seara să aducem la fel o alimentație sănătoasă. Putem face o supă cremă, se face foarte repede. Eu am încercat, îmi plac supele cremă, de roșii, de ciuperci. Eu când am încercat nu mi-a ieșit vorba aia. Probabil că nu le-am făcut. Nu, sunt foarte simplu de făcut. Condimentele sunt secretul. Trebuie un cup de unt, un pic de ulei de măsline pe care să-l adăugăm. N-am găsit rețeta potrivită, probabil. Da, eu sunt fan supe creme, dar am încercat de vreo 2 ori și nu mi-a ieșit și am renunțat. Și acum când merg în oraș, prefer să-mi iau de acolo o supă. Acolo este tot timpul și supa de dovleac, și supa de linte, și supa... E foarte simplu în momentul în care toate legumele le-ai pus la fiert și le condimentezi. Ele trebuie să fiarbă împreună, pentru că fiecare vine cu plusul ei și se combină, se influențează. Da, exact. Și acel cup de unt, acele condimente un pic altfel. Spre exemplu, eu la supa de linte, supa cremă de linte, pun puțin chimen. Îi schimbă foarte mult gustul și, bineînțeles, puțin turmeric, la fel. Sunt condimentele astea un pic mai puternice, da? Pe care am putea să le folosim. La final pun câteva semințe în stare crudă, da? Semințele de dovleac sunt foarte bune și
semințele de floarea soarelui și așa o tușă de ulei de măsline în stare proaspătă. Și se fac foarte ușor, că nu trebuie să stai să le procesezi foarte mult. Sunt gustoase și pot fi consumate. Pastele care sunt în meniul mediteranean în mod uzual, da, sunt acele cereale integrale de bună calitate pe care ei le consumă și asta le dă vitalitatea și energia de care au nevoie. Da, și ele pot fi introduse. O salată cu rece, cu paste, cum am mai pomenit mai devreme, iar e o rețetă interesantă și ușor de făcut. E adevărat, noi am crescut cu un meniu tradițional, cu acele ciorbe. Dacă copiilor le plac și dacă familia mănâncă, ciorbele sunt... Eu, în familia mea, se mânca ciorbă zilnic aproape și eu sunt fan ciorbe. Mă rog, tot felul de ciorbe, nu neapărat din astea foarte grele, dar aproape ciorbe de post. Da, sau sunt foarte așa. Bune. În schimb, copiii mei nu mănâncă. Și eu venind dintr-o familie în care mâncam aproape zilnic, acum duc lipsă, pentru că eu dacă fac o oală de ciorbă, mănânc doar eu și soțul și copiii, chiar dacă mă rog de ei, mănâncă o linguriță, două, se fac că mănâncă, după aia îmi cer altă mâncare. Și decât să fac două feluri de mâncare, eu cea care nu vrea să gătesc, renunț la ciorbă și... S-au găsit, în momentul în care faci... pregătești ciorba, fierbi toate legumele împreună, poți face supă cremă pentru ei și pentru tine să-ți păstrezi să-ți faci ciorba pe care ți-o dorești. Că până la urmă am crezut că e bună ciorba, mai ales dacă conține borș natural. În special borșul are acele probiotice de care noi avem nevoie. La fel și varza acră, tot ce înseamnă murături. Murăturile sunt un aliment bun. Cu un conținut mare de probiotice. Iaurturile, dar de fapt nu iaurtul, chefirul, iar e un aliment medicament, pentru că chefir, sana și iaurt, că sunt diferite, care sunt tot așa, o zisem eu. Dar nu cele în care conțin fructe deja, nu le recomand niciodată. Eu recomand doar iaurturile în formă simplă, natur. Și de preferat chefirul, sana, sunt foarte bune, au un conținut mai mare de probiotice și sunt bune de consumat. Ar trebui noi să ne schimbăm din obișnuințele alimentare odată cu vârsta, să zic la 20 de ani față de la 40, față de la 60. De ce? Pentru că, uite, clar, metabolismul nostru lucrează altfel, asimilează altfel. În cazul meu pot să spun un exemplu personal, pentru că eu până acum vreo 2 ani am un metabolism bun, sunt în formă, sunt mulțumită de cum sunt, fără regim alimentar, niciodată nu am ținut, fără mers la sală, fără un efort consistent. Iarna mă îngrășam un pic, dar imediat ce venea primăvara se ducea sigur, doar dorindu-mi. Așa, îmi reveneam foarte bine. Ei, de vreo 2 ani, iarna la fel m-am îngrășat un pic, dar a venit primăvara, a trecut și vara, dar kilogramele nu s-au mai dus. A venit următoarea iarnă, iarăși s-a mai adăugat acele puține kilograme. Și iarăși primăvara, vara, dar nu se mai duc așa cum se duceau mai înainte. Nu mai avem un metabolism la fel de alert ca la 20 de ani. Adică fiecare vârstă vine cu ceva în plus. Exact. Ca să spun așa, și cu 1 kilogram, 2 în plus. Venim cu altele în plus, cu maturitate și cu înțelepciune, să zicem, sperăm. Dar în cazul ăsta, ce am putea să facem? La ce să ținem, să fim atenți în special? Dacă de la 20 de ani, că apropo de momentul de ce le transmitem copiilor, avem un mod de viață sănătos și asta înseamnă alimentația trebuie să aibă un conținut bun de proteine, pentru că trebuie să formăm masă musculară, trebuie să avem mușchi puternici, cu alimente bogate în calciu, consumăm lactate, cu alimente bogate în
antioxidanți, așa cum spuneam, multe fructe, dar într-un echilibru cu legumele, pentru că și legumele au conținut mare de antioxidanți și omega-3 iarăși cred că este foarte importantă e mai importantă la o vârstă mai înaintată, dar e importantă la orice vârstă omega-3, că și copiilor le dăm. La copii sau în dezvoltare. Da, pentru dezvoltarea sistemului nervos. Așa. E foarte importantă omega-3. Toți nutrienții sunt importanți. Calciu, magneziu, fierul, ca să nu dezvoltăm anemie, e important. Carbohidrații complexi sunt importanți de consumat în perioada mai tânără, pentru că suntem în formare și trebuie să-i dăm organismului din acel echilibru, dar trebuie să-i dăm multă energie. Noi consumăm multă energie în acea perioadă, suntem foarte energici. Bun. Cu timpul devenim un pic mai statici. Da. Și atunci organismul, și în plus față de faptul că devenim mai statici, creștem și cantitățile alimentare. Mâncăm și mai haotic, pentru că nu mai e cineva care să ne gestioneze programul. Exact. Și atunci fiecare obicei începe să-și pună amprenta asupra organismului, da? Și există riscul să creăm niște deficite la un moment dat, dar trebuie să fim atenți să nu creăm aceste deficite, dar trebuie să fim atenți nici să nu creștem, spre exemplu, nivelul de colesterol rău. Trebuie să avem un profil lipidic bun, pentru că pe măsură ce se adaugă kilogramele, se modifică profilul lipidic. Și aici mă refer la colesterol, trigliceride, glicemie, da? Okay. Și de aici dezvoltarea bolilor metabolice pe mai departe. Bun, și pentru colesterolul bun, ce putem să luăm și ce să evităm pentru colesterolul rău? Pentru colesterol, ca să evităm, că încep cu rău, ca să le eliminăm, trebuie să evităm să consumăm alimente intens procesate, cum sunt produsele de patiserie, dulciurile super procesate, alimentele bogate în zahăr, prăjelile, tot ce înseamnă prăjit e de evitat. Adică trebuie să încercăm să găsim soluții bune, alternativ, da? Cuptor. La aburi, la cuptor. Foarte puțin, dacă e nevoie, trase în tigaie, da? Să nu ajungem să procesăm intens un aliment, pentru că oricum își pierde din calități, din nutrienții de care avem atâta nevoie. Și să evităm să aducem în organism acele grăsimi nocive, grăsimile trans, cum spunem noi, să consumăm grăsimi nesaturate, da? Cum sunt grăsimile vegetale, cum povesteam, de avocado, uleiul de măsline, semințe, nuci pe care să le aducem în organismul nostru, ca să creștem acel colesterol bun, să avem colesterolul bun și să scădem colesterolul rău. Da? Deci cei care se știu cu colesterol mare pot să mănânce și este chiar indicat să mănânce avocado, semințe, uleiuri din astea. Nu eliminăm grăsimile complet, dar creăm acel echilibru. Da? Evităm să mâncăm alimente prăjite. Acum îmi vine în minte un exemplu. Cred că un meniu de ăsta de la KFC, pentru că le povesteam copiilor într-un workshop recent la care am fost la o școală, că în loc de meniul ăla de la KFC cu crispy și cu cartofi și cu Coca-Cola pe care ei îl consumă, ar putea să consume un meniu făcut acasă, tot cu crispy și cu cartofi la cuptor și cu să scoată de tot acea Coca-Cola, eventual să înlocuiască cu, eu prefer apa, dar știu că nu o să se întâmple așa, poate fi și o limonadă simplă, fără adaosuri de zahăr. Dacă un meniu are în jur de 800-900 de calorii, da, acel crispy, 5 crispy, dacă noi înlocuim, spre exemplu, și îl facem acasă, la cuptor, ajungem undeva la 350-400 de calorii, pentru că facem cartofii la cuptor, nu-i mai prăjim,
facem acel crispy nu în baia aia de ulei, într-un ulei care a fost folosit de nu știu câte ori. Și clar că la fel de bune, rămân crocante și la cuptor. Eu tot de mult le fac și așa. Putem să facem asta, adică nu înlăturăm toate plăcerile alimentare, pentru că am descoperit că avem un colesterol crescut sau trigliceridele mai mari, dar creăm un echilibru în tot ce facem, da? Și chiar dacă avem o plăcere vinovată, încercăm să o lăsăm pentru o singură dată pe săptămână și în rest să ne creăm un mod după de viață ce ne luăm sănătos. acea plăcere din... revenim la... Așa revenim mai cu bine, hai că am puterea să fac și ceea ce trebuie, exact. Chiar dacă nu-mi place. Te alimentezi cumva, că îți dai un boost acolo de... Clar. Da, e dificil să ajungi să... ai un mod de viață sănătos, să spunem, în fiecare zi, sigur o să fac asta, dar creându-ne o disciplină, nu o să mai fie dificil. Și până la urmă nu e neapărat despre mănânc doar alimentele astea. Acum, dacă o să le mănânc, o să-mi fie foarte bine și e despre acea varietate de alimente, de a aduce în fiecare zi ceva bun din ceea ce îi trebuie organismului. În fiecare zi să consumăm legumele pe care eu nu le exclud, ba din contră, consider că sunt esențiale pentru orice legumele în afară de salată, mai sunt așa câteva. Le poți pune în orice aliment. Le poți folosi în momentul în care faci, spre exemplu, pește. Le gătești peștele la cuptor, pui și legumele la cuptor. Și gătite, nu neapărat crude. Da. Faci orez. Copiilor le place foarte tare mâncarea chinezească, mai nou, asiatică, genul ăsta de mâncăruri asiatice. Faci legumele împreună cu orezul sau le faci cu carnea, da? În momentul în care le-ai făcut, pui și legume. În orice mâncare trebuie să existe și porția de legume. Eu le pun și ai mei feresc așa legumele într-o parte, dar am zis că măcar chiar dacă le feresc într-o parte, aduc în toată compoziția. În procesul în toată compoziția, măcar totuși iau și din de acolo. Dar au fost aduse în procesul de gătire și unul din legume s-ar putea să le placă. La un moment dat ori să guste. Copiii își formează gusturile alimentare în timp. Bun. Ai mai avea ceva să adaugi referitor la vârstă? De exemplu, nu știu, ai spus că să aducem alimentele care cresc colesterolul bun, legumele. Mai departe, la 60... După 40-50 de ani trebuie să adăugăm alimentele bogate în calciu. Trebuie să fim foarte atenți la alimentele bogate în calciu, pentru că sănătatea oaselor e importantă și... Cu timpul se simte. Da, cu timpul se simte. Mai trebuie să fim atenți la alimentele bogate în antioxidanți, ca să avem un sistem imunitar puternic. Tot ce înseamnă vitamina C, alimente bogate în vitamina C, aportul de omega-3, iar nu trebuie să uităm de el, e foarte important. Bun, și la vârsta asta și după ce ajută? 50-60 de ani. Că în vârstă fragedă ajută la dezvoltarea sistemului nervos. Ajută la reglarea colesterolului. Așa. Și la prevenția bolilor cardiovasculare. Ajută foarte mult omega-3. Și atunci, după 50 de ani, sănătatea inimii e deosebit de importantă, da? După 50 de ani deja începem să ne uităm în special la asta. Da. Bun, și acum, la sfârșit, dacă ai putea să ne mai dai câțiva pași sau câteva aspecte la care să fie atenți sau pe care ar putea să le facă cei care vor să slăbească, în afară de a merge la nutriționist, pe care evident asta o recomandăm, dar singur acasă, pentru cei care vor să slăbească, dar și pentru cei care vor să se îngrașe. Nutriția nu e doar despre slăbit. Slăbitul nu e nici doar despre asta. Da, exact. Dar e din cauza faptului că incidența obezității la nivel mondial este deosebit de mare în zilele noastre, atunci toată lumea vorbește despre slăbit. E adevărat, e important și partea asta cu îngrășatul, pentru că sunt copii care nu mănâncă, sunt
chiar Dar și sunt și adulți persoane care în vor să vârstă, se îngrașe da, exact, care ajung aproape de anorexie, pentru că nu asimilează anumiți nutrienți cum trebuie și atunci creând niște deficite, organismul nu mai are putere să se îngrașe, să formeze masă musculară și nici să toate celelalte funcții. să-și îndeplinească funcțiile cum trebuie. De obicei când se ajunge la un, nu știu, la slăbit sub indicele de masă corporală de normalitate, care este 18,5 la momentul prezent, e nevoie de ajutorul specialistului. Da? Și trebuie să investigăm de ce slăbim. Dacă slăbim accelerat, e clar că organismul ne dă niște semnale. Și atunci nu e doar despre ce mâncăm, e despre ce trebuie să vedem că nu funcționează în organismul nostru. În ceea ce privește slăbitul, aici e cumva mai simplu. Prima regulă, sau sunt cele 3 reguli pe care cred că le spune toată lumea. Disciplina, motivația, ambiția, ca să reușești să-ți reintegrezi un mod de viață sănătos, pentru că la un moment dat probabil l-ai avut, sau dacă nu l-ai avut, să integrezi un mod de viață sănătos, un echilibru între haosul cotidian și mediul familial, pentru că e important să creăm acest echilibru. Și haosul nu prea putem să-l excludem, cumva trăim în perioade din astea mai nebunești. În secolul vitezei, secolul vitezei. Deci aici nu putem trebuie cumva să îl integrăm în viața noastră, dar să integrăm și altele. Exact. Trebuie să-l integrăm în viața noastră, dar trebuie să învățăm să ne organizăm, spre exemplu, în weekend să ne organizăm un program pentru toată săptămâna oarecum. Să știm că, nu știu că luni, miercuri și vineri, sunt foarte aglomerate, că trebuie să fac asta. Deci, o să-mi programez să am totul pregătit. Când ajung acasă să-mi pregătesc masa. Sau dacă nu reușesc adică și tot așa, mese ușoare cu alimente puțin procesate, cu alimente vii, pregătim o salată, pregătim, nu știu, niște legume împreună cu carnea care ne place, sau cu tofu, sau cu brânzeturi, sau știu eu, lucruri care ne creează acel echilibru nutritiv. Și, evident, și echilibru caloric, pentru că nu putem să ne asigurăm energia de care organismul are nevoie fără a-i aduce și echilibru caloric. Da. Acum vreau să te mai întreb încă o chestie referitor la obezitate. E posibil ca obezitatea să nu fie doar din punct de vedere, doar o cauză a alimentației, pentru că poate să fie din aceeași familie un copil sau unul din membrii să fie obez și să aibă mari probleme cu greutatea și chiar dacă mănâncă aceleași chestii, alt membru să aibă o constituție normală. Asta nu prea se întâmplă. Nu prea se întâmplă. E așa mai mult e un mit, pentru că de obicei, în schimb, obezitatea poate avea și poate fi transmisă și genetic. Și la asta mă gândeam. Există această problemă și aici de asta se ocupă nutrigenetica. Sunt specialiști pe zona de nutrigenetică. Putem veni din familii unde obezitatea e cronic deja acolo. Și asta e o altă boala lumii moderne. Obezitatea este de fapt o boală cronică pe care trebuie să o gestionăm toată viața. Odată implementată, e foarte greu să revii la obiceiuri sănătoase. Și nu se întâmplă ca părinții să mănânce sănătos și copiii să mănânce nesănătos. Adică e greu de crezut că se întâmplă asta. Ba din contră, se întâmplă ca noi să mâncăm haotic, dar alegem alimentele sănătoase. Deși mâncăm haotic, alegem alimentele sănătoase. Și atunci nu se... și atunci
copiii preiau obiceiurile noastre, dar e adevărat, poate fi și o genă care ne poate influența, dar la fel ca și în cazul altor boli cronice, cum e diabetul, spre exemplu, sau bolile cardiovasculare, trebuie să învățăm să ne gestionăm această genă cu care venim. Cu ea, da, să trăim cu ea. Să știm că dacă eu am trecut la un mod de viață nesănătos, într-o lună de zile mă îngraș 5 kg, 7 kg. Corect. Și nu aleg să fac asta, aleg să am un mod de viață sănătos, da? Un program bine gestionat de mese, pentru că nu-mi permit. Boala mea nu-mi permite ca eu să intru într-un mod de viață nesănătos. Da? Și nu neapărat un mod de viață, un program nutrițional care de fapt să-mi facă mai mult rău. Și odată cu creșterea obezității, evident vin și celelalte afecțiuni metabolice. Vine diabetul de cele mai multe ori, pentru că creăm rezistență la insulină, organismul nu mai știe cum să-și gestioneze procesele, ajungem să avem, poate nu diabet, dar suntem în prediabet, creștem, prevenim o boală cardiovasculară. Da? Creându-ne modul de viață pe care știm că trebuie să-l avem. De ce? Pentru că mama a fost pe obezitate de grad 2, tata a fost pe obezitate de grad 2, am toate șansele să fiu în Dar dacă ești atent la nutriție și la tot stilul de viață, e posibil să rupi acel lanț. Îți gestionezi boala. E o boală cronică pe care o gestionezi. Venim fiecare cu materialul genetic cu care venim. De aceea, majoritatea copiilor la care părinții au avut diabet sau bunicii, din păcate au șanse mult mai mari să facă diabet decât o persoană care în familia căreia nu a fost această boală. Este foarte important, așa cum spuneai și tu, ca programul alimentar pe care vrei să-l urmezi să fie în concordanță cu tot ce ești tu, inclusiv toate bolile pe care le ai, toate predispozițiile pe care le ai, adică bolile care ar putea urma să fie, în funcție de stilul de viață pe care îl ai și de gusturi până la urmă, pentru că degeaba mergi la un nutriționist și îți spune după carte că trebuie să iei aia, dacă ți iei din mai mult de jumătate din acele alimente, nu poți să le mănânci, nu-ți plac, Tocmai asta e discuția cu specialistul. E o evaluare nutrițională a ceea ce îți place, a ceea ce ești, a ceea ce îți dorești, a ceea ce ești capabil să faci tu cu tine, ca să ajungi din nou în modulul tău cel mai bun, în varianta ta cea mai bună. Unde te putem găsi și unde te pot găsi ascultătorii noștri pentru a face astfel de planuri nutriționale bune? Eu vă aștept la Diaton, e centru de dietetică și nutriție, e pe Sfântul Lazar, în inima orașului, undeva lângă Palace. Să discutăm despre nutriție, să vedem ce înseamnă nutriția, pentru că nutriția nu înseamnă doar ce mâncăm, înseamnă cum integrăm un mod de viață sănătos, începând cu alimentația și continuând cu toate obiceiurile de fiecare zi. Profesia de nutriționist e una mai nouă, relativ nouă, dar cu aripi mari în ultimii ani, pentru că, așa cum am tot pomenit pe perioada întâlnirii noastre, obezitatea e o boală cu o incidență foarte mare la nivel mondial și în România cu precădere am crescut în ultimii 20 de ani foarte, foarte mult. Și vizita la un nutriționist e indicată în orice moment, adică avem pacienți de la persoane care vor doar să-și integreze un mod de viață sănătos, pentru că își dau seama că încep să ia în greutate și că nu mai au energie, se simt obosiți, extenuați și nu mai sunt în parametri în care erau acum ceva ani. Dar totul începe în momentul în care vrei să slăbești sau să te îngrași sau să-ți creezi un mod de viață în care să-ți aduci starea de bine. Începe cu terapia comportamentală, cu terapia nutrițională.
Mulțumim tare mult, Mihaela, pentru discuția noastră, pentru sfaturile și Mult informațiile valoroase pe care le-am luat. Le iau cu mine acasă și sper să, cu siguranță, îmi vor fi utile și de acum încolo. Sigur, vă aștept oricând la centru să discutăm mai mult și mai în detaliu. Mulțumesc frumos! Mult Toate succes bune. în tot ce vă propuneți! Doamne ajută, la fel!